Bună ziua, noi suntem Dan și Dani Show. Să vă arătăm cum merge Fordul ăla. Din câte vedeți, este foarte funcțional. Bună ziua, Noi suntem Dan și Dani Show. Acesta este un Opel foarte funcțional, Dar nu de vânzare. da. Tot ce vă arătăm mașinile nu sunt de vânzare. Acesta este un Ford. Și o să vă arătăm un Audi. Și gazda noastră preferată este Daniela. Și avem un Audi Q50 DMA. Dar nu este nici în stat de vânzare. Și aici avem O baracă. și tot un Audi. Avem o baracă. Cu unchiul nostru. Uitați-l, pe unchiul nostru. Dar se duce, Și o să vă arătăm câteva biciclete. Distrăduțe, dar și acestea nu sunt de vânzare. Sunt moprele noastre. Hai să vă arătăm. Acolo avem un corcitură. Hai să vă arătăm. Niște iepurași foarte frumoși. Uitați, Foarte frumoși acestea sunt iepurașii. noștri. Na, că vreau să ieși, ce drăguți sunt. Am încheiat cu iepurașii. Acum o să vă arătăm niște caprice și niște o capră. Niște caprice. Cu capră frumoasă. Caprăție și un ieduț foarte frumos. Ia lăsați. Uitați-l. Aici, drăguțul nostru, mascotă. Și din cauza lui am reușit să facem filmul ăsta. Aici avem Un cățar de foarte frumoasă. acolo avem un urs. Nu iurs, că este o căprioară. Foarte frumoasă. E foarte titi. Acum O să mai vă arătăm ceva. încă două caprițe. Și sunt tot frumoase. Uitați, aici minunăție. Bravo, la revedere. Nu, încă nu, la revedere. Caprițe. Și o să vă... Cam atât avem. Și Cam atât avem pentru astăzi. Vă rog să apăsați Lăsați subscribe de like și să dați un clopoțel. Ne vedem mâine cu un nou film. La revedere!